O pupă zâmbrăcată în pene de valoare stătea pe un ciot de cracă cuprinsă de mirare și s-nciudea fudula de marea nedreptate ce dăinuiește astăzi în ori și care parte. Ea care are în codru un cuib ca un palat, un poleiel de aur pe-antregul mobilat, și în mândre peneși poartă făptura ei distinsă, silită este astăzi cu ori și care însă să stea în drum de vorbă și să-și coboare rangul, ea, care între nobili la toate ține hangul și dă întinse mese la struți și la păun, și acum să se dimită cociată de nebuni? Deodată armonia cereștilor cântări trezește pe cucoana din tristele visări și ciuda o apucă pe mierle și pe presuri care n-au nici toalete și nici măcar mătăsuri, ba chiar privighetoarea ce-și mai ridică glasul, ea care n-are cârpă măcar să șteargă nasul, și atât de simplă în haina ei surie, nici corp frumos nu are, nici boiul ce se mlădie. Nu poți întoarce ochii, căci orice cântăreață o vezi prin cele crânguri acum cum se răsfață. Iar tu, cu rost în toate și avere cât îți place, ajungi să fii umbrită de niște sărăntoace. Chiar mierla, ce din haina-i de doliu numai iasă, se închipuie că este a crângului crăiasă, fiindcă are și ea de la natură un dar, ce-l poate avea în lume azi și un lăutar. În farmecul de codru lin adiază firul, dar pupăza mâhnită nu mai simțea delirul. Ea n-auzea nici freamăt, nici murmur de izvor, nici cântul Filomelei atât de amețitor. Ca noua castelană sfidă măreață vulgul și-n cuib de pe al ei aur dădea de-o parte fulgul, spre a-și vedea mai bine comoara din palat. Căci astăzi doar bogatul mai e de admirat. Dar tocmai când necazul pe cele cântărețe și-l înecase în cuibul, făcut ca să o răsfețe, alături se așeză un cuc modest, pribeac, și dând ușor din aripi pe ramura de fag, unde începu să cânte, fără ca să țină seamă că alături, lângă dânsul, mai e și-o castelană. Și în cele două vorbe din mistica-i cântare punea atâta suflet și atâta supărare. Deodată, după dânsul, porni întreaga firea să cânte imnul sfinte slăvind dumnezeirea. Pârâul cu a lui lacrim cânta pe pietricele și frunzele alintate cântau ele între ele, cânta pădurea întreagă în freamăt lin, discret, iar cucul cântărețul, cu glasul de profet, spunea unei fetițe ce sta lângă un fag, cât timp o să aștepte pe voinicelul drag. Fatal a fost atunci ca pupăza să zbiere și-n urlete stridente să-și verse neagră fiere. Căci dacă chiar și cucul, un vagabond, hai-hui, a fermecat pădurea cu cucuitul lui, atunci să dai la naiba și fast și bogăție. Și înfigându-și gheara în moț și în scăfărlie, s-a sinucis de ciudă pe ciotul aurit și, necat în galbeni,
sărmana a pleznit. Morala: bogăția nu stă în aur, ci în al inimii tezaur, iar săracul e bogat când e sufletul curat, pe când cel îmbogățit, dar cu suflet îndrăcit, se sfârșește chinuit.